Bună seara, stimați telespectatori ai televiziunii române. Apune ziua peste praznicul Sfântului Daniel Stâlbnicul, 11 decembrie, și Luca cel Nou. Daniel Stâlbnicul, o figură marcantă a nevoinței ortodoxe în vârful unui stâlp, în vârful unui stâlp în care își petrecea nevoință și care o singură dată trece prin cetate, încercând să îndrepte o erezie. Iar când oamenii încercau să-i atingă picioarele, au constatat că ele sunt aproape putrezite de statul în picioare, de nevoința aceasta a trecerii prin el a crucii nevoinței cu Hristos. E important să învățăm acest lucru, că povestea creștinismului merge mai departe prin oamenii curajoși care îl alcătuiesc, nu prin lepre și nici prin trădători. Creștinii autentici sunt cei care trec prin ei crucea lui Hristos și fac din ea până la urmă poziție de mântuire, verticalitate de asumare în Hristos a mântuirii. De aceea ne spune Sfântul Apostol Pavel către galateni, dar și nouă, fraților, chiar dacă va cădea un om în vreo greșeală, voi ce duhovnicești, îndreptați-l pe unul ca acesta cu Duhul blândeții, luând seama la tine însuți ca să nu cazi și tu în ispită. Purtați-vă sarcinile unii altora și așa veți împlini legea lui Hristos. Legea lui Hristos este aceasta, a purtării sarcinii unii altora, a greutăților acestora care parcă ne zdrobesc, care parcă ne anulează viața. Cât de frumos zice Sfântul Ioan aceasta. A iubi binele, a plânge cu cei ce plâng, a te bucura cu cei care se bucură, a năzui către viața veșnică este scopul nostru, frumusețea noastră duhovnicească. O repet așa, de dragul poveștii care ar fi trebuit să o spun în seara aceasta. A iubi binele, a plânge cu cei ce plâng, a te bucura cu cei care se bucură, a năzui către viața veșnică este scopul nostru, frumusețea noastră duhovnicească. Să încercăm să fim oameni frumoși. Mâine este o nouă zi.